Serie Regăsirea puterii interioare. Momentul în care începi să vezi. Episodul 2. Momentul în care începi să vezi copilul rănit din tine. Există un moment în procesul de conștientizare care poate fi surprinzător de emoționant. Un moment în care începi să înțelegi că unele dintre reacțiile tale nu apar doar din prezent. Ele vin dintr-un loc mult mai vechi. Un loc interior care a rămas tăcut mult timp. Copilul din tine. Pentru mulți dintre noi, copilăria este povestită în cuvinte simple. A fost bine, a fost normal, așa era pe atunci, dar conștientizarea nu începe întotdeauna cu amintiri dramatice. Uneori începe cu senzații, cu o reacție disproporționată într-o situație aparent banală. Poate cineva nu răspunde la un mesaj și apare un val de anxietate. Poate o critică minoră provoacă o tristețe adâncă. Poate o distanță emoțională din partea cuiva drag trezește o teamă intensă de pierdere. La început, aceste reacții pot părea confuze, pentru că mintea adultă știe că situația nu este atât de gravă. Și totuși, emoția este reală, puternică, uneori copleșitoare. În acel moment, începi să înțelegi ceva important. Nu reacționează doar adultul din tine. Reacționează și copilul care a învățat cândva că anumite lucruri sunt periculoase. Pentru un copil, lumea emoțională este enormă. El nu are încă instrumentele unui adult. Nu știe că o absență poate fi temporară. Nu știe că o critică nu definește valoarea lui. Nu știe că relațiile pot fi complexe. Copilul simte și din acele emoții începe să construiască concluzii despre lume. Trebuie să fiu perfect pentru a fi iubit. Dacă oamenii se îndepărtează, este vina mea. Nu este sigur să arăt ce simt. Aceste concluzii nu sunt gânduri conștiente. Ele devin tipare emoționale și aceste tipare rămân în interiorul nostru mult timp după ce copilăria s-a încheiat. De aceea, uneori, reacțiile noastre par disproporționate. Nu pentru că suntem presensibili, ci pentru că o parte din noi încearcă să protejeze acel copil interior. Momentul în care începi să vezi acest copil rănit este unul profund, pentru că schimbă perspectiva. În loc să te judești pentru reacțiile tale, începi să le înțelegi. Începi să vezi că unele mecanisme care te-au frustrat ani de zile au fost de fapt încercări de protecție. Copilul din tine nu a fost slab, a fost adaptiv. A învățat să supraviețuiască emoțional într-un mediu pe care nu îl putea controla. Această realizare aduce adesea o emoție neașteptată. Compasiune pentru acea parte din tine care a încercat să se scurce cum a putut. Și în acel moment se începe o schimbare subtilă. Nu mai privești reacțiile tale ca pe defecte. Începi să le vezi ca pe mesaje. Mesajele unui sistem emoțional care încă încearcă să spună ceva. Și poate cea mai importantă întrebare care apare atunci este aceasta. Dacă acel copil interior încă există în tine, cine are grijă de el acum? Pentru prima dată răspunsul poate deveni clar. Tu, adultul care ai devenit astăzi. Acesta este începutul unui proces profund. Nu de a elimina copilul interior, ci de a-l asculta, de a-i oferi siguranța pe care poate nu a avut-o întotdeauna. De a-i spune prin alegerile tale de astăzi că lumea nu mai este la fel de periculoasă cum părea atunci. Și încet, foarte încet, acel copil începe să înțeleagă ceva nou. Că nu mai este singur,